Chiar că desertul. Pregătiți-vă creierile. Vă rog eu, concentrați-vă. Lucrurile astea care sunt niște principii pe care dacă le înțelegeți, după aceea totul curge. Și trebuie să puneți fundația asta foarte bine. Concentrați-vă. Dacă nu sunteți atenți, lucrurile astea sunt pe deasupra capului vostru și nu vă vor ajuta deloc. Concentrați-vă că ele au sens. Nu sunt făcute de noi. Așa că, you have the mic, sir. All right, I have the mic. All right, 2 more hours. Ultimele 2 ore, doamnelor și domnilor. Okay, Philip, would you pass out the papers? Okay, I am not going to teach from here. I'm going to teach from my notes, okay? Nu o să predau de aici, o să predau din notițele mele. Because Deoarece, to understand the end times, you have to understand Daniel. ca să înțelegeți timpurile viitoare, trebuie să înțelegeți în primul rând cartea Daniel. Okay, and the passage we're going to look at Daniel is really hard. Iar pasajul la care ne vom uita la Daniel este foarte, foarte greu. Okay, so we're going to look at this passage before lunch, and then after lunch we're going to look at end times. Okay? Ne vom uita la acest pasaj acum, iar după prânz ne vom uita la timpurile viitoare. Okay. So, Daniel 9. Mi-a luat cineva Biblia? Șeful. Mulțumesc, șeful. Daniel, capitolul 9. Mulțumesc. Ciocolom. I've got this. I got this. Okay. As we begin. El e Filip și el vrea să se însoare. Okay. I gave Philip copies of all of my notes from this week. Okay? I-am dat lui Filip copie după toate notițele mele din weekendul acesta. Okay. He's going to send you a link where you can download all of my notes. Okay? Vă va trimite un link unde puteți downloada toate notițele mele. Okay, because you're in this class, you can use those as your own. Pentru că ești în clasa aceasta, poți folosi acele notițe ca și când sunt ale tale, Ruti. Okay, Dar one warning, I didn't make them in PowerPoint, I made them in Keynote. Problema este că nu le-am făcut în PowerPoint, le-am făcut în Keynote. Care e pentru Apple același lucru, puteți să-l transformați. Filip are grijă de asta, l-a convertit, vi-l trimite. Mulțumim, Filip. Yeah, Philip will get you taken care of. Okay, all right. 70 weeks. Okay? 70 de săptămâni. All right. We need to do a lot with this word. Trebuie să discutăm mult legat de cuvântul acesta. And in Romanian it's translated as sevens, days, 70, weeks. Weeks. Okay, it is weeks. Okay, good. Okay, we need to do a lot with this. Ok, trebuie să discutăm mult despre asta. So when we're looking at this verse, what we're going to find out is here's all the things that have to happen in 70 weeks. Când ne vom uita la versetul acesta, vom vedea toate lucrurile care trebuie să aibă loc, să se întâmple în cele 70 de săptămâni. Okay, and I want you to trust me on something for a minute and then I'll prove it later. Timp de 1 minut, vreau să aveți încredere în mine, în ceea ce vă voi zice, iar apoi o să-l dovedesc mai târziu. Okay, this is actually years. Sunt de fapt ani. Because in Hebrew, pentru că în ebraică, this word is sevens. Acest cuvânt săptămâni, de fapt, sunt 7 la plural. Okay, it's not weeks, it's not days, it's not years, it's Deci nu sunt 70 sevens.
Sunt 70 de 70, deci nu sunt săptămâni sau ani. Okay, but the problem is Hebrew sometimes translates sevens as weeks. Dar Okay, problema e sometimes că în ebraică câteodată când este scris 70 e tradus ca și săptămâni. Okay, so, oops. So, for right now, trust me, but I'll prove it to you in a few minutes. Okay? Momentan ai încredere în mine, dar ți-l voi dovedi în câteva minute. And then, trust me for one more thing. Apoi mai ai încredere în mine încă un lucru. 77s, it can mean 70 times 7, which equals 490. Good. Ok, 70 câte 7 poate să însemne 70 câte 7, care e egal cu 490. Okay, this is really, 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 really important. Este foarte important. Good. Okay. Okay. So let's look at this verse and read it together. Să ne uităm la acest verset, să-l citim împreună. All right, go ahead. Someone. Cineva? Pe voi sunteți rândul ăla. Da. Daniel 9, 24, 25. 7 de săptămâni au fost hotărâte asupra poporului tău și asupra cetății tale, cele sfinte, până la încetarea fără de legilor, până la ispășirea păcatelor, până la ispășirea nelegiuirii, până la aducerea neprihănirii veșnice, până la prețuirea vedenii și prorocii și până la ungerea Sfântului Sfinților. Să știi, da, și să înțelegi că de la darea poruncii pentru zidirea din nou a Ierusalimului până la unsul Mesia, la cârmuitorul, vor trece 7 săptămâni, apoi timp de 62 de săptămâni, piețele și gropile vor fi zidite din nou, și anume în vremuri de strâmtorare. Okay, good. Okay, so what this verse is saying Ceea ce versetul acesta ne spune, is that by the time 77s is done, până la sfârșitul celor 70 câte 7, 6 things need to happen. 6 things. 6 lucruri trebuie să aibă loc, să se întâmple. Okay, and here they are. Uitați-le. Finish the wrongdoing, make an end to sin, atonement for guilt, bring in everlasting righteousness, seal up vision and prophecy, and anoint the most holy place. Okay? Încetarea fără de legilor, ispășirea păcatelor, ispășirea nelegiuirii, aducerea neprihănirii veșnice, pecetuirea vedeniei, ungerea Sfântului Sfinților. Okay, so some of these things have happened, and some of these things have not happened. Unele dintre acestea s-au întâmplat, unele încă nu s-au întâmplat. So here's the things that have not happened yet. Uitați lucrurile care încă nu s-au întâmplat. Okay, we definitely haven't made an end to sin because we still sin, yes? Cu siguranță încă nu am pus sfârșit păcatului pentru că încă mai păcătuim. We haven't finished the wrongdoing because people still do evil things. N-am sfârșit încă nelegiuirea pentru că oamenii încă sunt păcătoși. Okay, and you may think that we have done this, that we have sealed up vision and prophecy, but you're wrong. Și poate crezi că am terminat cu viziunile și profețiile, dar încă nu, deoarece Because in Revelation 11, at the end, there's two really important people who will prophesy. pentru că la spre sfârșitul Apocalipsei, vremurilor, în Apocalipsa 11 cu 2, sunt 2 martori care ce vor face? Vor profeți. Okay, so this isn't over either. Now, what about Așa the că other three când things? zice profețiile se vor sfârși, nu s-a terminat încă. Dar celelalte. Did Jesus make atonement for guilt? Iisus Hristos a făcut ispășirea păcatelor. Okay, and did he through his death provide a way for everlasting righteousness for us? Și și-a dat viața pentru fiecare dintre noi. And does he sit on the throne and has he now anointed the most holy place? Și stă El acum pe tron în Sfânta Sfintelor. Okay, so some of these things have happened and some of these things have not yet happened. Deci unele dintre ele au avut loc, unele încă nu au avut loc. Okay. So, when we're looking at this verse, Așa că atunci când ne uităm la acest verset, some of it's done, some of it is not done. unele s-au împlinit, unele nu s-au împlinit. Okay, are you following so far? Până acum Good. suntem toți pe aceeași linie?
Okay, when your brain hurts, raise your hand and we'll stop, okay? Când începe All right. să te doară degetul mic de la picior, să ridici mâna să-mi spui. Okay. All right, so why is this years and not days or weeks? So De ce 70. când zice aici 70 de săptămâni sunt ani și nu zile sau săptămâni? Okay, here's our other places that this same language is used in the Bible. Să vedem alte locuri unde același limbaj este folosit în Biblie. Okay, and here is the reason why this whole passage is going to happen. Și uitați de ce întreg acest pasaj urmează să se întâmple, să aibă loc. Okay, in Leviticus 26, it's a really important passage for this. Levitic 26 este un pasaj foarte important. One of the things that God told the people to do is only work your land for 6 years and then the seventh year take it off. Leave Unul it dintre alone. lucrurile pe care le-a zis Dumnezeu este lucrează pământul timp de 6 ani, iar al 7-lea fă o pauză, ia o pauză. Okay, and what is now happening in the book of Daniel Și ce se întâmplă acum în cartea Daniel? is God is going to judge them for 70 years. Dumnezeu urmează să-i judece timp de 70 de ani. Okay, so Babylon is going to come in, Babilon vine și îi cucerește right, and is going to hold them in captivity for exactly 70 years. și urmează să-i țină în captivitate exact fix 70 de ani. Okay, because it's been 490 years since they've had their Sabbath. Or the Pentru year că rest. au trecut 490 de ani de când au avut ultimul sabat. Okay, so God's saying, you didn't do what I said, so I'm going to make you do it. Așa că Dumnezeu spune, n-ai făcut ceea ce ți-am poruncit, așa că te voi face să faci ce ți-am poruncit. Okay, and Daniel, he's really, really smart. He knew his Bible, and he knew these passages in Jeremiah. He knew them well. Iar Daniel este foarte deștept și el cunoștea, era familiarizat cu versetele acestea din Ieremia 25 și Ieremia 29. Okay, so, very important numbers. Numere foarte importante. They went 490 years without doing what God said. Au parcurs 490 de ani fără să facă ceea ce Dumnezeu le-a poruncit să facă. And then God tells Daniel, hey, I'm going to get 70 years back from you. Și după aceea Dumnezeu îi spune lui Daniel, o să-mi iau cei 70 de ani înapoi de la tine, pe care nu i-ai respectat. And now the neat part is that God tells Daniel, after I get my 70 years back, I'm going to tell you what's going to happen in the next 490 years. Și partea interesantă este că Dumnezeu îi spune, după ce îmi voi lua cei 70 de ani, îți voi spune la sfârșit ce va avea loc în următorii 490 de ani. Okay, hang on. Sorry, it's going too slow. Okay, all right. So, they're in captivity for 70 years. This is where Daniel is right now. He's Ok, in deci captivity. sunt în captivitate timp de 70 de ani. Aici se afla Daniel în momentul acela, da? În captivitatea de 70 de ani. Okay, and God is saying, you have this captivity because you violated the Sabbath for 490 years. Și Dumnezeu zice, vă voi duce 70 de ani în captivitate pentru că nu ați împlinit ce v-am poruncit să respectați sabatul. And then now in Daniel 9:24, God says, let me tell you what's going to happen for the next 77s. Iar după aceea, aici, în capitolul 9 din Daniel, Dumnezeu îi spune lui Daniel, dă-mi voie să zic ce se va întâmpla pentru următorii 70 ori 70 de săptămâni, da? 490 de ani. Are you following? Urmăriți? Okay, how's your brain? Vă doare creierașul? Okay, Nu încă? Un pic? I used to be a statistics professor. I love numbers. Ok, This is sunt great. profesor de statistică, îmi plac numerele, așa că n-aveți încotro. Okay, so another way to think about this. Un alt mod de a te gândi la lucrurile acestea, Daniel's alive during here, Daniel este viu aici and God tells him, here's what happened 490 years in the past. Here's what will happen 490 years in the future. și Dumnezeu îi spune, uite ce s-a întâmplat în ultimii 490 de ani și uite ce urmează să se întâmplă în următorii 490 de ani. Okay, so look back
at this. So Să ne uităm înapoi la lucrurile acestea. in the next 490 years, În următorii 490 de ani, okay, all of these things need to happen. următoarele lucruri trebuie să aibă loc. And remember, these things still have not happened. Și aduceți-vă aminte, lucrurile acestea încă nu s-au întâmplat. Okay, but these things have. Dar celelalte s-au întâmplat. Okay, and so your mind is going, Și așa că mintea ta îți spune acum, wait, Kyle, it's been way more than 490 years since Daniel was alive. stai un pic, Caile, că sunt mai mult de 490 de ani de când Daniel a fost în viață. Are you? Yes? Da? Yes. Okay, so Kyle, I don't understand because you said these things still haven't happened, but if we're looking at, oh, come on, hurry up. Okay, but if we're looking at this, you said God's going to do in 490 years those other 6 things. Yes? Cal, mi-ai spus că în următorii 490 de ani Dumnezeu urma să facă toate acele lucruri care au fost aliniate acolo. Okay, now Versetul does your brain 24. hurt? Acum vă doare un pic A little creierul? bit? A little bit? Un Okay. pic, un pic? Okay. Începe, da, exact. All right. So what we are going to talk about the entire rest of the time is these 490 years, what's supposed to happen. Ceea ce vom discuta noi de acum este ceea ce urmează să se întâmple exact în ăștia 490 de ani. Okay. But the first thing we have to know is when do we start the clock? Dar primul lucru pe care trebuie să-l știm este când începe timpul, ceasul. Okay. So if we're looking at Daniel 9 again, Dacă ne uităm din nou la Daniel, capitolul 9, okay, verse 25, versetul 25, so you are to know and discern. unde spune să știi, dar și să înțelegi. Okay. It says you're going to rebuild Jerusalem, but then at the end it says it will be built again with plaza and moat. Vor fi zidite din nou piețele și gropile. Okay, that's or streets. It may say streets and moat. It says the holes in the markets. Okay, the halls and the markets. Yeah. Moat's a better word. Do you have a translation for that? Okay, it's like a small river around a castle. Este ca un râu mic în jurul unui castel. That doesn't translate. Șanțurile și străzile vor fi reconstruite. Okay. Yes, sir, we do have a word. Okay, good. Okay, this is really important because this is when we know that the clock will start. Este foarte important pentru că atunci vom ști că a început să ticăie ceasul, să înceapă so- momentele acestea. If we're looking at that, Dacă ne uităm la acestea, all right, plaza and moat, there's piețele actually și șanțurile, Okay. tăiem aici groapă și punem șanț. there were actually 3 times, actually there were 4 times that the Jews tried to rebuild the temple. De fapt, sunt nu 3, ci 4 ori de câte, când evreii au încercat să reconstruiască templul. Okay, so these 3 are during the Medo-Persian reign. Acestea 3 au avut loc în timpul Imperiului Medo-Persan. Okay, but here's the problem. None of these 3 work. Dar uitați ce se întâmplă. Niciuna dintre cele 3 nu funcționează. Okay, and the reason they don't work Și motivul pentru care nu funcționează is that when they tried to rebuild the temple, they never tried to rebuild the temple and the wall so that there could be a river outside and a plaza inside. n-au putut niciodată să construiască templu încât să fie un râu, un șanț afară și piața să fie înăuntru templului. Okay, that only happened one time. Lucrul acela s-a întâmplat doar o singură dată.
And we have a whole book of the Bible that's about that thing. Și avem o carte întreagă în Biblie care vorbește exact de acel lucru. Okay, does anybody remember what book that is? Și aduce aminte cineva care carte e asta? Yeah, Nehemiah. Nehemiah. Okay, yeah. Yes, that's right. Okay. Așa este. Okay, so this is the decree from Artaxerxes to Nehemiah, right? Artaxerxes i-a dat un decret lui Neemia. Okay. When this happens, Când lucrul acesta are loc, okay, they aren't just rebuilding the city. nu numai că reconstruiesc orașul, Remember, in Nehemiah, it talks about that they would stand on the wall and help prepare the houses on the wall first, all right? vă aduceți aminte că ei stăteau pe zid și ei au început să-și construiască întâi casele lor. Okay, so that's the date that we know. That's when the clock starts. Asta este ziua pe care o cunoaștem și când începe ceasul, să ticăie ceasul. Okay, but Acestor timpuri. all right. Oops. Come on. There we go. Okay. All right. So this starts the Nehemiah. Oops, I can't write. There we go. Okay, that's when it starts, is Nehemiah. Okay? Aici începe ceasul, da? În Neemia. Okay, all right. All right, so you're thinking, all right, Kyle, 440 BC. Așa că te gândești, Cal, 444 înainte de Hristos, Okay, so for a stats professor, you're really bad at math. pentru un profesor de statistică ești nu ești foarte bun la matematică. Okay. He's my favorite. Do y'all know Jackie Chan? Okay. Oh yeah, I love him. he's our favorite. Okay, all right. So, if we count forward, right? Dacă numărăm înainte, If we count forward from the time 444 BC 444 înainte de Hristos, to when Jesus died, până când Iisus 33 Hristos AD, a murit în anul 33, that's 477 years. sunt exact 477 de ani. Okay, so that's a problem because Kyle said 490 before, but that Deci e doesn't o make sense. problemă, pentru că Kyle a zis 490. Okay, that's a problem, right? Asta e o problemă, corect? And so this might be a case where we would go, oh, the Bible's not true because it didn't tell the truth about something. Poate e un caz în care spunem, Biblia nu este adevărată pentru că nu a spus adevărul cu privire la lucrurile astea. But Dar, how long is our calendar? cât de lung este calendarul nostru? How many days? Câte zile are un an? 365. Oh, no. Right? Statistică. Yeah. Yeah, stats professor, right? Okay. 365.25. That's right. That's our calendar. 365.25. Ăsta este calendarul nostru. That's us. The Jewish calendar. Dar calendarul evreiesc, 360 days. Not 360 de 365. zile, nu Okay. 365.25. Every month in the Jewish calendar has 30 days. Orice lună din calendarul evreiesc are 30 de zile. Okay. Can you prove it to me, Kyle, or are you just making up numbers? I can prove it Poți to să-mi dovedești, Kyle, sau doar inventezi numere? you. Okay. India, Persia, Babylon, Egypt, Central and South America, China all use 12 30-day calendar or 12-month 30-day calendars. All of Ok, them. India, Persia, Babilon, Egipt, America de Centrală și de Sud și China, toate folosesc calendar de 12 luni cu câte 30 de zile. Okay, and then also in Revelation 12:6, this is going to be really, really important to us. Din nou, Apocalipsa 12:6 este foarte, foarte important pentru noi. John calls this phrase right here, time, times, and half a time, Ioan numește aici timp, timp și jumătate de timp, which really could be translated year, years, and half a year. care poate fi tradus an, an și jumătate de an.
half that equals 3.5. Yes. care e egal cu 3 ani jumătate. Okay. He calls 3.5, he calls that 1,260 days. Deci numește 1260 de zile. Okay. 1,260 divided by 3.5 equals 1260 împărțit la 3,5 egal cu 30. 30. Okay? Yes? No, not 30. That's not right. That is right. That's not right. Nope, sorry. Sorry. Hang on. I'm not good at math, right? Okay, all right. Meli. Let me do it this way. $3.5 times 30. How much? 10.5. 10.5? 10.5. 105. 100.5. 105, thank you. Okay, all right. So that's 3.5 years times 12 equals 1,260. Yes, right? sir. Yes. Right? Okay. So 3.5 years times 30 days times 12 years, 1,260, right? So even the Bible calls 3.5 years 1,260 days. Deci chiar și Biblia numește 3 ani jumate 1260 de zile. Okay, so the Bible already sets precedent for a 30-day month calendar. Deci Biblia ne arată că calendarul este de fapt de 12 luni cu câte 30 de zile. Așa ar fi în mod normal, da? 30 de zile luna. Okay, so let's try this. Haideți să încercăm asta acum. Okay, 69 weeks 69 de săptămâni times 7 years times 360 days equals 173,880 days. Vedeți și voi formula sus acolo. Okay, all right, it's a lot of numbers. All right. Okay, if we go by solar years, we have 476. But if we go by if we go by solar years, we actually have a bigger number. But if we go by lunar years, then those are, by the calendar from the Jews, then we get a different number. But Dacă mergem pe ani solare avem un număr, dacă mergem pe calendarul evreiesc avem cu totul un alt număr. But here's the crazy part. Dar uitați partea care este ieșită din comun. We know the exact day that Artaxerxes told Nehemiah to rebuild the temple. And Știm ziua exactă când împăratul persan i-a spus lui Neemia să construiască decretul să înceapă reconstruirea templului. okay, and if you count forward Și dacă this many days from this day, este exact atâtea zile din ziua aceea, it's in AD 33, în anul 33 după Hristos, and it's a Sunday, și e o duminică, and the exact day is și ziua exactă este the triumphal entry. ziua în care a intrat Domnul Iisus Hristos în Ierusalim. Okay, do you remember when we were talking about the Bible a few days ago? Vă aduceți aminte când am vorbit despre Biblie cu câteva zile în urmă? And I said the Bible is a book that no man would write it if he could write it, nor could write it if he would write it. Și am zis că niciun om n-ar putea să scrie Biblia și n-ar scrie dacă ar putea să scrie. Okay, and I also said there's that place called the Shrine of the Book where you can see really old copies of the book of Daniel that predate Christ. Și am văzut că există locul acela, Șeria, unde poți vedea cărți vechi. Okay. This is why this is a book that no man could write if he would write it, nor would write if he could write it. Because you can't fake getting the exact day right. Tocmai de aceea este o carte pe care nimeni nu o poate falsifica, chiar dacă ar vrea să o falsifice, pentru că nu poți obține data exactă. And if you and I were writing this and making it up, we would do something stupid like use a lunar calendar instead of a Jewish calendar. Și dacă noi doi am scrie cartea aceasta, am face ceva ieșit din comun folosind un calendar omenesc în loc de un calendar evreiesc. Okay, so when we look back at this passage, Așa că atunci când ne uităm înapoi la acest pasaj,
And we see, okay, here are the 6 things that have to happen. Și vedem cele 6 lucruri care trebuie să se întâmple. Okay, and we count forward, oddly enough, 483 years. Și adunăm înainte 483 de ani. This happens, this happens, and this happens. Acestea 3 lucruri se întâmplă, da? Okay, that's what happens in the 483 years. Asta s-a întâmplat pe parcursul celor 483 de ani. Because what happened to Jesus the moment he walked into Jerusalem? Ce s-a întâmplat cu Domnul Iisus Hristos în momentul în care El a pășit în Ierusalim? Remember, the Pharisees set their mind to kill him that day. Aduți aminte, fariseii și-au propus să-L omoare. Okay, so we have these 3 things happened in the first 483 years. Avem aceste 3 lucruri împlinindu-se în primii 483 de ani. That means this thing, and this thing somehow have to happen in 7 years. Asta înseamnă că aceste 3 lucruri rămase trebuie să se întâmple în cei 7 ani rămași din cei 490, da? Okay. So, some things have happened in the first 483, the other things have to happen in the last 7 years. Deci, Okay? unele lucruri s-au întâmplat, 3 dintre ele s-au întâmplat în 483 de ani, iar celelalte 3 rămase trebuie să se întâmple în alți 7 ani. Okay. So, let's keep reading. Să continuăm să citim. Okay. In verse 26. Versetul 26, Hana. Okay. Hang on just a second. După aceste 62 de săptămâni, unsul va fi stârpit și nu va avea nimic. Poporul unui domn care va veni va nimici cetatea și sfântul locaș și sfârșitul lui va fi ca printr-un potop. Este hotărât că războiul va ține până la sfârșit și împreună cu el și pustiile. El va face un legământ trainic cu mulți timp, dar la jumătatea săptămânii va face să înceteze jertfa și darul de mâncare și pe aripa urăciunilor idolești va veni unul care pustiește până va cădea asupra celui pustit prăpădul hotărât. Okay. So, the first thing to note, after 62 weeks, Primul right? lucru de știut, după aceste 62 de săptămâni, Okay, or 62 sevens, right? sau 62 de 70. Okay, what's 62 times 7? Cât este 62 ori 7? Cât? 434. Okay, good. 434. All right. Okay. After 62 weeks, the Messiah will be cut off and have nothing. Okay. Deci vedem că după aceste săptămâni unsul va fi stârpit și nu va avea nimic. Okay. So, and then something weird is going to happen, Iar apoi ceva ciudat va avea loc. and this destroyer is going to confirm a covenant with the many for 1 week or 1/7. El va face un legământ trainic cu mulți timp de o săptămână. Okay. All right. So this is one of the things that needs to happen here. Ăsta este unul dintre lucrurile care urmează să se întâmple. Okay. So we have this 70 weeks that is going to happen. And Avem then cele 70 de săptămâni care urmează să se întâmple. and what Daniel is trying to do is he's trying to tell us what's going to happen in this very last 7 or this Și very last week. Daniel încearcă să ne spună ce urmează să se întâmple în ăștia ultimii 7 ani. Okay? And so he's going to say in this last week În someone's această going to come and he'll make a covenant with many nations. El va face un legământ trainic cu mulți, cu multe națiuni. Okay. And in the middle of the week, he will put a stop to sacrifice and grain offerings. Dar la jumătatea săptămânii va face să înceteze jertfa și darul de mâncare. And then he will completely destroy everything for the last half of the week. Și pe așa, și după aceea până va cădea asupra celui pustit prăpădul hotărât. Okay, so what do we need to do with this? Deci ce trebuie să facem cu aceasta?
Remember, all 6 of the things in 9:24 haven't happened yet for Israel. Adu-ți aminte cele 3 lucruri care încă nu s-au întâmplat pentru poporul evreu. Okay, all 6 of them haven't happened. The Messiah is cut off after the 69th week, but not in the 70th. Okay? Mesia este, cum zice aici, va fi stârpit în cea de-a 69 săptămână, dar nu în timpul celei de-a 70-a. Okay. The one that's coming is going to confirm a covenant, but it's definitely not the Christ because he's wicked. He's going to destroy everything. Cel care va veni cu siguranță va face un legământ, dar el nu este Hristosul pentru că va distruge totul, pentru că el este ciudat. Okay. And then in verse 27, Iar apoi în versetul 27, those verses fit perfectly in another passage in the Bible, Revelation 11, 12 and 13. Versetele acestea se potrivesc perfect în altă parte a Bibliei, în Apocalipsa 11, 12, 13. Okay, think of this as a glimpse Gândește-te la 9 cu 27 ca și un indiciu, and this as detail. iar Apocalipsa 11, 12, 13 e detaliarea. Okay, Cum ziceți voi? okay. Brains hurt yet? A little bit? Vă dor creierii încă? Un pic? Nu? We're good? Okay, all right. Bine? Okay. Now it's going to hurt. Acum o să doară și mai bine. Okay. All right. Daniel is an amazing book because it's actually one prophecy from 3 different perspectives. Cartea Daniel este uimitoare pentru că este o singură profeție din 3 perspective diferite. Okay, and what God is going to tell us through Daniel is what's going to happen in the future from the perspective of wicked people. Și ceea ce Dumnezeu are de gând să ne spună prin Daniel este ceea ce se va întâmpla din perspectiva celor păcătoși. What's going to happen from the perspective of Israel. Ce se va întâmpla din perspectiva lui Israel And then what's going to happen from the perspective of God. și ce se va întâmpla din perspectiva lui Dumnezeu. Okay, so it's actually one vision with 3 perspectives. Este o viziune din 3 perspective. Okay, but the first one is the one we get the most information from. Dar din prima viziune primim cele mai multe informații. Okay, so Nebuchadnezzar has this dream of this huge idol. Nebucadnețar are visul acesta a unui idol imens. And he tells Daniel about, so he tells his people that he had a dream. Le spune oamenilor săi că a avut un vis And the only one that can tell him what it means is Daniel. și singurul care poate să-i deslușească visul este Daniel. Okay, and so Daniel sees, he sees the statue with a gold head, silver body, brass waist, legs of iron, feet of iron and clay, and then some stone at the bottom, okay? Și Daniel îi spune despre viziunea statuii cu capul de aur, pieptul de argint, brâul de aramă, picioarele de fier și tălpile din fier și clay. Okay. And so what Daniel tells him is that the head of gold, this is all about what's to come. And he says, you're the head of gold, the Babylonian Empire is the head of gold. Și Daniel îi spune că tu ești capul de aur și că Imperiul Babilonian este capul de aur. And after you is going to come the Medo-Persian Empire. După voi urmează Imperiul Medo-Persan. And then after that is the Greek Empire. Grecii după aceea. And then after that is the Roman Empire. Iar după aceea Imperiul Roman. So this is the Roman Empire, is this iron legs. Ăsta este Imperiul Roman, da? Picioarele de fier. But then a stone is going to come down. Dar apoi o piatră va veni And it's going to crush the feet that have 10 toes, and he's really specific about it. Crush the și 10 toes. spune că va distruge picioarele care au 10 degete și este foarte specific când vine vorba de degețelele acelea. Okay, and
it's going to be destroyed by a stone cut out of a mountain without hands and will be the only kingdom that will endure forever. Este o piatră care a fost tăiată din munți, fără mâini omenești, și care va pune o domnie care va dura pe vecie. Okay, and you can guess at this. The kingdom that will endure forever is... Și puteți ghici, împărăția care va dura pentru totdeauna este... Yeah, say Jesus. Jesus. Okay, good. Da, You're spuneți right, Iisus. you're Da, right. bravo. Okay, all right. So Jesus is and the New Testament calls him the chief cornerstone, a stone of stumbling, a rock of offense. În This Noul is all Testament vedem referencing că Iisus Daniel. Hristos este numit piatra de căpătâi și așa mai departe. Okay, we're even called living stones, right? Chiar noi suntem numiți pietrele vii. Okay, all right. Then there's another vision that's had. Apoi, o altă viziune. Okay, and in this one, you have a fourth beast that is really, really weird. Okay. Și în această viziune avem o bestie care e foarte, foarte, foarte ciudată. Okay. When we come back from lunch, we're going to talk about this. După masa de prânz vom discuta despre asta. All right, we still have another hour to go. There's lots to discuss. Ok, Before mai we e start this, I want to înainte de discutăm lunch. după aceea. Okay. All right. Hey, don't die between now and then, right? Ok, okay, nu don't muriți die, între right? timp, da? Okay. We'll have fun with this, and then we'll answer the question of what's the rapture and when is it going to happen. Ok, vom răspunde întrebărilor, vom vorbi despre răpire, când va fi și cum va fi. Okay, and very well done. I usually take 15 hours to teach this. De obicei îmi ia 15 ore să predau asta, iar acum am parcurs 15 într-o oră. Okay, let me pray for us and for our meal, and then we'll go eat. Dați-mi voie să mă rog pentru noi, pentru masa care urmează să o luăm și după aceea mergem. All right. God, thank you for this time. Thank you for this book that is so mysterious that even the wisest long to look into its pages. And so, Lord, teach us, bless us with this meal. May we come back refreshed and ready to study your word again. Amen. Amin. Okay, we'll see you at 3. Trăiește în